Pentru că stăm foarte în centru, o să plecăm. Ana să chinuie cu cheia. Cheia e în cruce, e ca o șurubelniță în cruce și e greu de nimerit gaura. No. Te ajut? Da. Ah, perfect. Da. Gata? Hai. Și pentru că suntem în centru, am zis că de ce nu să pornim deja în căutare de obiective. Și acum o să preia Oana camăruța, nu trebuie să închizi acolo, iar eu o să preiau harta. Let's go! Să vedem ce mai întâlnim. Prește! Nu! Da, da! Superb, superb. Da, în prima impresie așa comparativ cu Lisabona. Ce credeai? Cred că îmi place mai mult, da. Cred că îmi place mai mult. Da, și mie. Hai să ne mai plimbăm. Pare mai liniștit, așa mai... Pe mine mă enervează când, și pe tine de altfel, ne enervează pe amândoi când e super îmbulzeal, așa de nu poți să-ți auzi gândurile că trebuie să treci, trebuie să te înghesui pe lângă alți oameni, să... Da. Lisabona e extra turistic și de-aia e și mai murdar și mai agitat. E plăcut, are țesutul ăla vechi, pare... Adică e foarte istoric. Dar asta nu știu, se pare un aer mai civilizat, mai elevat, mai, nu știu, e mai curat, clar mai curat. Traficul pe aici cel puțin e mai relaxat, aici e superb. În stânga, ce se cheamă Iglesia do Carmo. Scuze, aveam un păiancă. E o muscă uriașă. Hai să intrăm pe urmă. Da. Widzicie? Tak. Și așa arată biserica pe exterior. Super frumoasă. Era Fonte dos Leoes. Leoes? Leoes. Fântâna leilor. Ce frumos se vede, uite. Spate. The Clerigos Tower sau turnul Clerigos, care este alăturat bisericii Clerigos, adică bănuiesc că clericilor, asta ar însemna, Torre del Clerigos, a fost finalizat abia în 1763, iar biserica adiacentă, construită în stil baroc între 1732 și 1750 pentru frăția clericilor. Turnul, atât turnul cât și biserica au fost proiectate de arhitectul italian Nicolao Nasoni
iar pe turnul clopotului se vede influența romano-baroc, a stilului romano-baroc, practic inspirată din turnurile din Toscana. Acolo sus, la 75,6 metri în aer, poți vedea 360 de grade întregul oraș, iar la momentul finalizării construcției, adică în 1763, era cea mai înaltă clădire din Portugalia și, mă rog, cea mai înaltă structură, și oamenii, mă rog, navigatorii se orientau după ea foarte ușor și știau că au ajuns în Porto. Până sus acolo trebuie să urcăm vreo 240 de scări, să vedem dacă mai e deschis. Că nu prea am chef de urcat. Sper să fie închis. Acesta este Centrul Portughez de Fotografie, un muzeu care e găzduit de o clădire care datează din 1767, practic imediat după cutremurul de la 1755, în stil Pombaline. Până în 1974 a funcționat ca închisoare, unde pe fiecare etaj în parte erau diverse clase sociale. Femeile erau la un etaj, cei mai săraci la un alt etaj, upper class-ul, clasa superioară, la un alt etaj și tot așa. Bărbații, mă rog, împărțiți și pe sexe și pe clase sociale. În momentul de față găzduiește galerii și alte expoziții. În stânga, bineînțeles, este turnul toscan pe care tocmai ce l-am prezentat, iar mai în stânga avem și Universitatea do Porto, Universitatea do Porto, care e Universitatea din Porto. Apareceu. Mamă, uite ce e ăla. Chestia aia, vezi? Instalația. Un avion. Da, am văzut-o, nu știu. Instalație, vezi? Pare că picură în... Este o înghețată care se scurge. Este un... MTPO, Museu Igreja da Misericordato do Porto. Misericordia de Porto. Discover the museum that unveils the city. Oh my god. Ce e asta? Dar uite interiorul, ai văzut interiorul? Avan acolo? Nu prea banghesc. Santa Casa. Suntem pe Rua das Flores, una dintre cele mai importante străzi sau istorice străzi de aici din Porto, iar chiar pe această stradă se află și această frumoasă biserică, Biserica Milei, și în același timp și muzeul. Aceasta este o clădire datând din secolul XIV, cu două capele care au fost adăugate în secolul XVI și din nou reconstruite în 1748 de același Nicolau Nasoni. Biserica, într-un stil baroc și cu o fațadă rocococo, este una dintre operele cele mai importante ale lui Nasoni. Iată, ne-a ajuns și în fața Mercado Ferreira Borges, această clădire, această structură metalică superbă care adăpostește un mercado. Cred că e deschis și acum. Iar aici unde suntem noi e de fapt Praça do Infante de Henrique, acest spațiu liber. Ce arată acum camera este Asociação Comercial do Porto, care este practic găzduită de Palacio de Bolsa. Acest monument național în stil neoclasic datează de la 1842, deși acolo scrie 1834 și nu înțeleg de ce. A fost proiectat de Joaquim da Costa Lima Jr. și este într-adevăr centrul asociațiilor comerciale din Porto. În acest moment este și centru cultural
cu alte centre de conferințe și alte expoziții și camere. Ce vreau să mai adaug este că, deși a început de la 1800, s-a finalizat construcția lui în 1910. Și dacă ne întoarcem un pic spre stânga, undeva pe partea aia vedem și o biserică, iar ce vedem aici în stânga este, așa cum spuneam, Praça do Infante de Enrique cu Jardim do Infante Domeriche. Acela probabil de sus este Domeriche. Să trăiești! Iată, ne ajuns și pe râul Duero, ce avem în față chiar acum. Și în piațeta asta minunată se găsește și probabil cea mai faimoasă biserică din Porto, care este Igreja de São Francisco, Biserica Sfântului Francisc. Această biserică în stil gotic are un interior baroc, cu decorații baroce, ceea ce o face cu totul și cu totul deosebită. La exterior vedem și, sau ar trebui să vedem, da, se văd acolo rozetele gotice. Inițial, această construcție datează de la 1223 și a fost folosită de Ordinul Franciscan, dar a prins această aură nouă abia în secolul 17-18, când au fost făcute renovări la interior. Ceea ce este cel mai intrigant, sau să zicem de-a dreptul uimitor, este interiorul, care conține 350 de kilometri de aur, probabil foițe de aur, acoperind lemnul, sculpturile de lemn. Cu această ocazie a fost și supranumită Biserica de Aur, pentru că conține atât de mult aur. Sub ea sunt catacombele, unde în momentul de față se mai pot vedea și ruinile vechii mănăstirii franciscane. Hai să vedem, să o vizităm, dacă mai e deschisă.